cu ajutorul echipei mele. După cum puteți vedea, aici se află România pe hartă. România este un stat situat în sud-estul Europei Centrale, la nord de peninsula balcanică. Pe teritoriul ei se află aproape toată suprafața Dunării și o mare parte a munților Carpați. România are deschidere la Marea Neagră. În imagini observați drapelul și stema României. Culorile drapelului semnifică albastru cerului, galben grânele, iar roșu sângele eroilor căzuți la datorie. Vecinii României sunt în sud Bulgaria, în sud-vest Serbia, în nord-vest Ungaria, în nord Ucraina, în est Republica Moldova, iar în sud-est Marea Neagră. Delta Dunării. Se află în imagine observați flora și fauna deltei Dunării. Delta Dunării se află în mare parte în Dobrogea și parțial în Ucraina. Este a doua ca mărime și cea mai bine conservată dintre deltele europene. Partea terestră a litoralului românesc se întinde pe o lungime de 245 de km, în nord Ucraina, iar în sud Bulgaria. În slide-urile următoare vă voi prezenta zona Bucovinei și a Moldovei. Muzeul Oului din Vama este cel mai mare muzeu de acest gen din România, fiind unic prin modurile de organizare și prin valoarea exponatului. În slide observați un alt obiectiv turistic de mare valoare din România, Mănăstirea Voronezh. Încă din timpul lui Ștefan cel Mare, aceasta a fost un important centru de credință și cultură din România. Mănăstirea Sucevița este o mănăstire ortodoxă din România, situată în județul Suceava. Este